Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal, la un joculeț de familie, adică de mimă. Avem aici niște bilețele, l-am și pe Mirel aici ca să cu altcineva nu aveam ce să fac. Mai ales la ora asta. Da, la ora asta. Și avem aici niște bilețele, fiecare și-a scris ce a vrut pe el și acum o să facem schimb ca să fie surpriză, na, nu putem Să nu știm ce a scris fiecare. Da, corect. Și să vedem dacă care mimează mai bine. Care-i clovnul mai bun. Aoleu, o să fie un dezastru complet. Sperăm să nu. Haideți să începem să... Nu mai stăm atâta. Astea sunt atele. Astea sunt mele, da. Haideți să facem un bim bam bom, să vedem care începe primul. Hai. Bim bam bum. Facem 3 ori sau o dată și eu? Vrei să ții la 0? Hai! Hai, bim bam bum. Uite. Bim bam bum. Alegi primul. De ce? Primul că am câștigat. Tu ai câștigat, mă. Și eu trebuie să aleg? Da. Nu cel care pierde. Păi cum am zis, mă, unul Hai. care câștigă sau care pierde? Hai că aleg eu primul. Hai. Ce ți-e teamă? Arătă-l acolo, că eu nu trebuie să-l văd. Stai așa să văd și dacă e drept. Mamă. Așa? Și acum lipește-mi el pe frunte. Aoleu. Cred că O să-ți facă 12 noaptea. Haide? e 8, așa că Lipește-l aici, știi, fac puțin. stai puțin. Că e rar, nu mă ajută scociu. Bă, mi s-a rupt aiurea, mă. Nu te cred. Hai băi, că e beznă la mine aici. Stai că o să fie beznă în continuare. Gata? Nu. Puh! Stai așa. Dacă vrei tu așa, să lipeam în păr nu merge. Bă, nu păr, pe frunte. Păi asta e problema. Ai fruntea prea mică. Dă, lipește. Stai așa, să-i vei da una. Bă, ți-am zis că e bun scociul ăla meu. Nu, nu-i bun. Că nu mai mă distram așa. Bă, am nevoie de o față, că... Nu doar să stun părul, dar Bă, era să o văd. nu contează. Nu contează că oricum greu o să fie, ți-am zis, greu o să fie la cel care mimează. Mai ales la unele chestii, nu știu cum o să fac eu. Hai, dai la mâna, că ți-am lipit-o pe frunte. Da. Cum vezi? Păi stai așa și eu. Mai pun și eu în frunte sau? Nu. Păi da. Ok. Ok. Avem voie să folosim obiecte, să mimăm? Da, ia, hai. Ca să te ghicezi, dacă nu, îți dau 2 palme. Ce? Pix. Aici. Win. Mă gândeam că poți să vezi. Bun. Mă gândeam că o să zici caiet sau altceva. Nu. Bine, acum trebuie să aleg eu. Și tu mi-o lipești. Alege și dă-o încoace ca să nu o vezi. Nu, o iau pe ultima. Așa. Aoleu. Hai că la mine a durat mult cu lipitul. Tu cum te descurci? Am bun. Ce, vrei să mai faci și așa? Hai. Stai că am făcut o prostie. Ai pus scociul invers, nu? Da. Și mă gândeam că eu sunt singurul care o să facă prostia. Dacă mi-aș pur. Ah! Hai să-ți vezi ce să fac. Așa? Deci că ai șapă, frumos. Băi, nu mă lipești și tu frumos, bă, să stea. Da, dar tu mă mai vezi? Hai.
Ciocan. Da, da. Era logic, îți dai seama, mă, ce am... Ciocan. Mă gândeam că o fi cui, dar... Na. Acum eu, nu? Da. Să vedem. Arată-l acolo. Vai de mine. E ceva greu, cred. Bă, e lung cuvântul, dar... Ia scociul de acolo, ca să nu mai... E mai simplu. Ia, trebuia să dezlipești. Lasă. Lasă așa. Dar eu mă gândesc acum cum o să o mimez eu pe asta. Nu? Dă-i de tumba. Dacă nu, nici nu vorbim. Ok. M-am făcut în gură. De ce ai fruntea așa, mă? Ca S-a lipit? Da. Mi-ai dat numai aici, băbălăule, și aici... Asta a fost revanșa. Ia spune. Fii atent, corpul nu lua, e doar ceva așa care se învârte, cu niște astea mari. Mai... Deci, e un turn, e înalt, dar se învârte ceva tocmai acolo sus. Dacă știi și cum se numește, e bine. Nu știu, corabie. Bă, am zis turn. Turn. Turn e ceva, o construcție subțire, înaltă. Becul ăla care se învârte sau la ce? Ce e la mă? Bec care se învârte? Bă, frate, e un turn înalt, subțire, mai subțire așa. Nu te gândi că e cât un băț. Și e înalt, e foarte înalt. Și are ceva în vârf care se învârte. Ca un cap, așa? Bă, nu te gândi la prostii, mă. Nu chiar acum. Mai pe final. Hai că îți produce ceva. E productiv acea chestie. E lea eoliană sau ce? Da, așa, Centrală de eoliană, ce? nu centrală, e o chestie. E Turn turn. eolian. A, mai care am ghicit eolianul. Da. Cred că dacă mă luau așa, mă luau mai mult. Ia. De unde să iau eu, de unde să iau eu? Bun. Asta le dăm departe, ghicite. E gravă. Groasă. Gravă treaba. Deja cred că o să mă chinui puțin. Ce mai mult? Acum depinde și cum mimezi tu. Vezi dacă stă și bine. Vai de... Stă. Bă, e ceva de rău. Nu, e ceva de rău. Ce ai? Butoi? Nu. Ceva... Sicriu? Tu ai făcut așa de parcă îngrop ceva. Cutie. Aie! Aha, Ai ghicit-o. Nu mă gândeam că Cutie. ghicesc. Da. Nu Păi mă ai aștepta. făcut- Bă, frate, ai făcut și tu așa de parcă ar fi ceva care ai îngropi. Nu care Nu. îi pachetezi. Ai ieșit bine că acum aș împacheta. Că tocmai de asta ți-am pus asta ca să vezi. Da, Bine. ai ghicit-o. Alege. Bă, stai că-l țin Stai invers. să nu mă uit. Arată-l acolo să se vadă bine. Da. O să fie amuzant cum o să o mimez pe asta. Deci, cum o fac eu pe asta, nu știu. Așa. Ai pus tot de... Stă? Nu stă dacă îi pui tot aceeași. No. Ne chinuim și noi puțin așa, că n-avem ce face. Mai ales acum pe seară, tu te uiți în jos, oriunde altceva, dar nu te uita la mine. Dar nu, că am mâna pus așa pe lângă. Paravan. Văd numai până aici. Ok. Ține fruntea la mine.
că dacă nu... Bă, dar vezi că pe păr, că dacă prinzi părul, nu, el nu mai prinde. E, nu. Da? Da. Cât de cât, sper că da. Câte că puțin deloc. Hai. Cum să stai așa că... Mă Fără gândesc... voce, încearcă fără voce. E mai ea. Nu? Deci, ceva. Așa. Mai făceai tu! Dai un ștâncur? Nu, bă, pe afară. Joci. O minge. Așa. Mă gândeam cu ștâncuri. Bă, ți-am zis, mă, nu, dacă ai scris și tu vreo prostie să mor, că eu nu am scris niciuna. Nu am scris prostii. Da, evident. Da, evident că da. Evident că da. Evident că nu. Hai că cercăm de Meteală. asta. Bun. Mama, dacă mi-o lipești în păr, te bat. Asta e? Da. Arată tu. Bă, de ce îmi faci așa ceva? Ia. Stai și să dau și părul. Să am Acum mă vezi? Hai. Boule. Bun, ești tu! Nu-i! Taur. Nu! Are coarne, deci... Berbec. Nu mai bou! Poți să dai jos? Dă-mă jos, cred. Bovină. Uite, Ce și asta face poți, omul, mă? poți să o reutilizezi. E te canci. Băi, Era să mă uit la ea, cât ce era să mă uit la ea, dar noroc că nu m-am uitat. Arăt hai să mă trag. Ia zi ce baza pe nimeni. Nu-i baza conie, dar... Ți-am zis, întrebarea mea e cum o să le mimezi. Întrebarea ta este întrebarea roșie. Nu e întrebarea roșie. Stă, gata, ca asta stă. Tablet. Telefon. Telefon, nu? Aici e, mă. Smartphone. Ete. Era Ești cu smartphone. Ia uite-l, mă, de unde e venit ăsta. de la smartphone. Ia auzi. Acum, Vezi că te caută ăștia de la Tesla. acum tu trebuie să iei. Da. Și după alea două, deja mi-e frică ce urmează. Hai să nu se vadă. Oricum, eu mă uit la perete, mă uit la instalație. Nu te pune râsul, așa că o să fie ceva mai bine. Cred. Să o crezi tu. Ma. Ia să vedem ce mi-ai pregătit. Iepuri. Gorilă. Cimpanziu. Maimuțoiule, ce drag. Maimuță. Acum! Maimuță, dar e cimpanziu, că e tot pe acolo. Nu, maimuță e maimuță. Și gorila e gorila. Păi da, e ca tu. Care că tu făceai ca gorila. Bă, și o întrebare, maimuțele fac așa ca gorila? Păi dar nu știu cum să fac atunci pe lor. Vrei să-ți fac... Făceai tu. Bun, mai trebuie mă uit și eu. Bă, deci... Cine naiba m-a pus pe mine să o scriu acum? Stai și mimează, frate. Cum o... Mimește. Mimește și numește. Stai așa. E ceva? Ești pește?
Nu! Vezi că te dau pe mâna la ăștia dacă ești pește. Du-te! Stai că dai peste asta. Atâta zic că are capul în față. Face stânga. Face stand-up? A, stânga-dreapta. E delfin. Nu. Nu, e ceva... Hai că îți zic că nu poți tu. Nu, m-am gândit eu, dar... Sirena. Canci. E ceva de pământ. Barbie. Râmă. Râmă. Nu! Șarpe. Șarpe meu, da! Crocopaur. Da, e șarpe meu. Șarpili. Vezi ce? Bun. 4. Ultima. Mă bucur acum că nu mai te bufnește râsul. Bun e puțin, da? Da, de ce groasă treaba. Să ne frântău. Să moră, zici că din aia din Naruto. Ia. Câine. Da. Era simplu asta. Ai de pula mea. Era simplu asta. Asta a fost. O să înțelegi tu. Alege. Totuși rămâne cu una în plus, da? Nu știu de ce, dar în fine. Deci, da, stai așa că o puteam să remiu pe asta. Deci, da, e incredibil. Ține fruntea. Stai, eu n-am ținut cont că tu deja ai făcut să. Gata. Păi da, ia mâna. Gata, că-mi vine pe urmă. Iar pe burtă. Nu zic că e la fel ca aia mea. Da. Cuțu, cuțu? Da, la tine vino. Bobby! Până ce-ți dă Bobby una în frunte. Mamă, și era sigur că se poate îmbina așa ceva. Da. Sper să fi fost numai una singură și nu mai multe. Deci bun, a fost asta, eu. Mamă, e așa nervos, de parcă, nu știu. Nu știu cum ai mima-o pe asta, habar n-am. N-am. Habar n-am. Ce ai scris, bă, frate, acolo? Habar n-am. Cum nu știi, bă? Tu te-ai mai gândit că va trebui să mimezi Da. ce o să faci? Nu m-am mai gândit la treaba asta. Habar n-am să mor. Excavator? Rachetă? Ai, brachetă! Ai luat așa în sus. Avion. Avion, dacă o ia așa încet. Pistă. Raliu de curse. Să mor dacă îmi dau seama. Măi, dă-ți una, poate nu vezi. Nu ai venit și am, frate, că el... Pod mobil. Dar ce e, mă, frate, dacă se face așa, dacă se... Nu înțeleg, nu știu. Mi-ai arătat așa de parcă e un pod mobil. Altă cutie? Bă, nu dau seama. Așa
așa face un pod din ăla mobil care se ridică. Zici bine, dar elimine ceva. Partea cu podul, ce naiba? Zici bine, mai elimine ceva. Pod? Da, mă, da! Bă, dar ăla e pod mobil, handicapat. Da, dar nu știu că ți se explică. Dacă facem așa, nu ghiceai în vieci. Pod. Da. Îți dau cu podul de cap. Că Podul de piatră sat. pod mai zicem și noi la podul de sus de Podul încas. crese. Dacă îți dă jos militaria, jos din pod, Dacă dă măta jos militaria. poate îți dă măta niște palme. Și acum văd că eu o să am două de merit. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu contează, asta e. Ești mai norocos. Arăt așa acolo, totul să-ți vadă. Pă, Mai aproape așa. pă. Cum o fac? N-am scoși de acolo. E mai simplu. Nu e așa, e... Că e cum o să-ți mimez, dar cred că o să iasă ceva. Stai așa. Gata, gata, mă, că s-a lipit. Da, că nu trebuie să mai dau jos. Da, chiar că tu nu trebuie. Bă, sincer, chiar nu pot să îți zic să... Nu mă mimez. Păi, De ce faci? așa face. Așa face creatura, ce vrei, așa face chestia aia. Cum? Ia mai arăt odată. Vreau să arată să mor. Ca să-mi dau cu seama. Iepure. Pe aproape. Nu pot să zic, să-ți dau niciun. Nu trebuie. Cam gură? Bă, nu vine decât iepure în cap. Mă, e ceva care stă în două picioare, că n-ai cum. Cu tine n-ai cum. Bine. Astea sunt ale două tale. Da. Uh, N-ai cum. E Fără animal să... sălbatic? Da. Da, în fine, poate să fie și domesticit, dar în fine. Nu prea vezi de așa ceva. Hai, gândește-te. Struț. Ceva care face așa. Și tu te-ai gândit la un struț. De la iepure ai sărit mă la struț. Struțomimus. Vai, ce în mintea ta habar n-am. Stai că îți spun acum. Ia, uimește-mă. Faci așa. Ei... Balena albastră. Ce pula mea putea să... Deci e un animăluț. Nu-i mare, nu? Nu. Micuț. Da. Veveriță. Bravo. Ia! Dar știam că e beverul. Da, nu Și era el ziceai iepure și cu struț. Și cu balenă. Balena albastră. Bă, frate, unde ai ajuns tu la balenă, mă? Nu știu. Nu. Hai că iau pe prima asta. Prieteni, o să facem așa, o să iei tu una și eu una, ca să fii... Că nu știu ce s-a întâmplat, habar n-avem. Bun. Nu știu dacă o să-i pice chiar asta. Nu îmi pică, nu că îmi pică mie. Nu știu cum o să mimiez. Să-mi bag picioarele. Deci uitați-vă. Bă, eu într-un fel m-am gândit ce am scris, dar tu nu știu. Bă, e o prostie. Râzi în continuu. Băi, băieți, fete, e o prostie. Că ăsta nu... Îți aduc niște apă și ceva. Origami? Cui? Bă, nu cui din ăla de bați în lemn, altfel de cui. Bă, e o prostie.
Bă, e o prostie, du-te n-ai. Ce? E o prostie, atât am zis, dacă e o prostie sau nu. Ghicește! E o prostie, da, sigur. Zi! Floare, da. Ce? Floare, o floare din altceva, din altă parte. O floare nu! Dar ce, frate, ce ar trebui? Cârtiță, ce trebuie? Bă, sigur nu? Stai ca pe tine. Rahap, ce dracu, Rahap? Am zis că e o prostie. Treci vino cu fruntea încoa cât te bat. Arăt așa acolo ca să vadă. Stai așa. Ia-te. Lasă, băi, stai. Așa. Așa. Ca să lipește și mai repede, știi, nu vrei. Vezi, stai. Nu contest. Bă. Ia. Ba picioarele. Ce-o fi, că nu știu. Cred că e de-a mea. Da, e de-a mea, dar e de-a ta. nu mai țin minte. Ia. Gata, mă. Asta e pentru... Hai, tu la trecută. Atâta zic că stă, e jos mult. Cum? Face... Dar nu trebuie să vorbești. Am dat cu piciorul! Un om cu handicap? Ești prost. Ce la un rechin. Diversificat. Ce am? Mai arată ce e. Păi învârte, nu mai zic decât atât. Învârte-te pe la rechin. Mai memează. Balena. Delfin. Rechin. Ai mai zis odată rechin. Nu știu ce poate să... E ceva... Dar nu te gândi că faci din numeri. Și acest videoclip, dacă vă place să dați un like și să vă abonați. Dacă vă place. Pa!